Salutare, salutare! Aproape 40% dintre voi, cei care ne urmăriți în mod frecvent pe acest canal, sunteți abonați și vă mulțumesc pentru asta, ne flatează și ne face să devenim mai buni în fiecare zi. Vă așteptăm și pe restul de 60 să dați click pe subscribe, pe abonează, pentru că felul ăsta ne ajutați să devenim mai buni, să facem content și mai de calitate și să aducem invitați și mai fain. Astăzi avem un Q&A, cum deja v-am promis, din dățile trecute. Am luat din comentariile voastre cele mai relevante înspre 20 de întrebări, 15-20 de întrebări și voi răspunde punctual, așa că stați până la capăt, sunt informații foarte valoroase. Încep cu prima legată de TVA. Am văzut că este o întrebare care se repetă foarte mult, TVA la locuințe. Sau Daniel, te urmăresc de puțin timp pe YouTube. Așa, am achiziționat o locuință nouă în 2022 sub 100.000 de euro cu TVA redus de 5%. Ce TVA ar trebui să plătesc dacă aș achiziționa anul acesta încă una sub 100.000, respectiv 50 de metri pătrați? Știu că poți în 2024 achiziționa doar una cu TVA redus și nu sunt sigur dacă cea cumpărată în 2022 se pune că deja am beneficiat de TVA redus. Bun. TVA-ul pe care va trebui să-l plătești va fi de 19%. Da? Există o singură situație în care ai putea să plătești la încă unul TVA redus în acest an sau din acest an de 9%, dacă nu ești înscris în registrul achizițiilor de locuințe cu cotă redusă TVA, ca fiind deja deținător al unui astfel de locuințe pe care ai achiziționat TVA redus. Ca să vezi dacă apare acest registru, trebuie să te consulți cu un notar. Notarii au acces la acest registru și poate să-ți confirme. Da? Deci du-te acolo și verifică, dar mergi pe premisa că cel mai probabil este TVA de 19%. Mihai, dacă Rusia va bombarda România, Constanța va fi 100% dintre cele mai afectate, așa că după terminarea războiului, adică dacă Rusia va fi înfrântă, am banii pregătiți, 250.000 și mi-asum că dau 20% în plus, dar plătesc liniște de siguranță și accept. Mă rog, nu știu să spui cu accept. Nu cred că îți dorești ca Rusia să bombardeze România, pentru că înseamnă război mondial, înseamnă război cu NATO. Constanța, da, dacă se întâmplă așa ceva, va fi afectată potențial, cum va fi afectată și Rusia, cum va fi afectată și altă parte a Europei. Așa că este un scenariu în care e posibil ca banii pe care îi ai acum să nu mai valoreze la fel atunci. De ce? Pentru că inflație. În momentul în care începe un război, resursele sunt mai puține, ele devin mai valoroase și avem inflație destul de mare. Așa că pentru liniștea siguranța ta, îți sugerez ca acei bani să începi să investești inteligent, ponderat în mai multe clase de active. Nu sunt mulți bani, dar nu sunt nici puțini, așa că poți să faci ceva cu ei sănătos, poți să pui inclusiv în imobiliare, poți să mergi pe bursă, poți să mergi în titluri de stat, poți să diversifici la nivel internațional. Sunt multe opțiuni, consultă un om specializat. Există oameni care oferă astfel de sesiuni de coaching pe investiții și te va ajuta să spui banii cum trebuie. Cristian Gabriel Dumitru, ce părere ai de orientarea nord-vest pentru living și dormitorul principal? E vorba de parter plus etaj, iar pe sud-est bucătărie și dormitor secundar. Crezi că va fi suficientă lumină în living parcursul zilei? Menționez că geamurile vor fi mari, aproximativ dimensiunea peretelui. Cristian, cred că asta e o chestiune de preferințe personale. Eu nu sunt maestru în Feng Shui. Dacă vrei să vorbești cu maestru în Feng Shui, îl găsești pe Marius Ungureanu pe YouTube. Caută-l de search și avem chiar un podcast împreună făcut. Cumva percepția mea este că e incorect să-ți pui pe nord atât living-ul cât și dormitorul principal și odată în plus aș merge mai degrabă pe dormitor către est, pentru că ai vrea cumva să te trezești dimineața cu lumină care îți vine către dormitor, în măsura în care este posibil. Dacă nu, asta este oricum și vest este ok, dar niciun caz pe nord. Adică aș merge pe sud, tu ai nevoie de lumină, trebuie să trăiești, ești om, ești mamifer și ai nevoie să te încarci. Prin urmare, aș sugera mai degrabă living-ul și dormitorul principal să fie pe sud, est-vest mai departe este preferință personală. Și, mă rog, bucătărie depinde cum ai. Dacă este open space cu living, atunci faci parte din living. Dacă nu, vezi unde reușești să o pui. Da? Cam asta aș spune. Cum explicăm zvonurile care se aud, cum că UE vrea să ne impoziteze cu 90% la al treilea apartament? Tot ce este posibil, totuși mi se pare destul de drastic. 90% din ce? Din câștigul de capital?
Ok, dacă e așa, adică din câștigul potențial la revânzare, atunci există o teorie care spune că cumva ca să creștem o lume mai sustenabilă, ar trebui să impozităm mai mult pe cei care câștigă mai bine. Ok, asta este. Și să impozităm cumva exact acest capital gain dat de creșterea valorii proprietăților, pentru că de cele mai multe ori nu se datorează acel câștig unei inspirații divine, ci se datorează unui cumul de factori, cum ar fi, de exemplu, că a venit infrastructura lângă casa ta, că a crescut din punct de vedere comercial zona, că orașul sau zona respectivă arată mai bine și asta înseamnă, de fapt, investiții publice care se fac cu bani publici, prin urmare, ca tu să poți continua sau să poți ajuta acest ban public și aceste investiții publice să continue să crească, trebuie să plătești mai mult, mai ales că capital gain, o apreciat proprietății tale, dată în primul rând de investițiile publice și, prin urmare, nu e corect ca tu să iei cea mai mare parte din câștig. Dar este o teorie economică lansată undeva la începutul secolului XIX, continuată și în secolul 20 după al doilea război mondial, în special în UK, cred că și în Danemarca, și care a funcționat puțin, dar părerea mea este că undeva ar trebui să o luăm în calcul și asta pe termen lung, chiar dacă nu o să vă placă, nici nu sunt adeptul plății taxelor, dar nu văd o lume sustenabilă pe termen lung, aceea în care noi care câștigăm mai bine avem mai mulți bani și cei care câștigă puțin sau, mă rog, foarte puțin, să sărăcească și mai mult. Da? Dar, mă rog, puteți să aruncați cu roșii mine, este o părere personală. Răzvan Clinciu. Daniel, care indicator confirmă paradisul fiscal din România? Eu tot aud că noile cote de impozitare îngroapă IMM-urile și că statul câștigă mai mult decât antreprenorul. Mă rog. Ai impozit la venit, la profit, la dividend, la aer, la soare, la apă de ploaie. Acest comentariu urmează a fi impozitat cât de curând. Definește un paradis fiscal, te rog. E un comentariu emoțional, Răzvan. Singura formulă prin care poți să dai seama că România este aproape paradis fiscal, n-am spus neapărat că e paradis fiscal, este prin comparație cu alte state europene. Da? Și o să vezi că România stă foarte bine la taxare. Ok, nu e paradis fiscal, nu este insulele Virgine sau mai știu ce alte insule, dar dacă e să compar totuși cu Europa de vest, acolo unde vrem să tindem și noi, ca stil de viață, ca infrastructură, ca cum arată întreaga Românie, suntem foarte jos și nu cred că pe termen lung poți să ții o țară cu impozite mici. N-am auzit niciun caz până acum, dar poate puteți să mă contraziceți voi. Tendința va fi clar să creștem și cu precădere către zona asta de high net worth individuals, zic bine, da? Adică oameni care câștigă bine și vom vedea acolo probabil tot felul de impozitări progresive în următorii ani. Cât la sută pe an estima să crească piața imobiliară din București în următorii 5 ani? Bogdan, nu știu dacă e corect să-ți răspund la întrebarea asta, cred că mai degrabă ar fi să-ți faci singur temele pe zona respectivă sau pe țară sau ținând cont de ciclurile anterioare. La ciclul anterior, undeva pe la începutul anilor 2000, înainte de a intra în zona de explozie, care a urmat până în 2007, odată și cu intrarea României în UE, am avut creștere și de 3 ori a prețurilor. Da? Acum, dacă va fi la fel sau nu, depinde de mai mulți factori. Cu siguranță, sau destul de probabil, piața va crește în toate orașele mari din România și în România așa ca întreg, pe măsură ce crește și investițiile în infrastructură. Și probabil că vom avea prețuri cu mult diferite față de ce avem acum. N-aș ști să spun cât, dar așteaptă-te la niște diferențe destul de mari. Dacă toată lumea ia apartament pe credit, cine mai plătește chiria? Foarte bună întrebare. De la Vlad Brâncovean. Te asigur că nu o să ia toată lumea apartament pe credit. Pentru că pe măsură ce prețurile vor crește la imobiliare, tot mai mulți oameni se vor regăsi în situația în care să n-aibă capitalul destinabil plății avansului la bancă sau la dezvoltator sau unde trebuie să plătească, prin urmare vor opta pe chirie. Plus că există și această categorie de piață care optează pentru o viață mai flexibilă și ne îndreptăm, cam toate studiile zic asta, către modelul de shared economy, în care deținem mai puțin și folosim activele altora. Deci nu văd un scenariu în care să nu mai existe niciun chiriaș.
destul de puțin probabil. Piața merge cumva organic pe ambele paliere, crește atât pe achiziții cât și pe închiriere. Beinur, sper că am zis bine. Când vine vorba de imobiliare, voi nu luați în calcul faptul că România are cel mai mare grad de proprietari cu o populație vârstnică, urmează o perioadă când populația va scădea drastic și multe din acele proprietăți vor fi vacante. De oameni ce sunt vacante devin disponibile la vânzare. După cum știm, dacă oferta crește, prețul scade. Într-adevăr, poate proprietățile noi în zone bune nu au de suferit așa mult, dar restul nu prea vor avea valoare. Asta numai dacă, printr-un miracol, rata natalității crește și imigrația crește pentru a crea cerere. Așadar, imobiliarele, spune Beinur, nu au viitor, poate doar să-ți iei o casă ca să stai în ea, dar nici de cum investi pentru închiriere, mai bună și sigură este bursa. Nu te contrazic, bursa, investiții financiare sunt investiții foarte bune. Te contrazic însă în ceea ce privește declinul populației României. De 2 ani avem imigrație pozitivă în România. Da? Rata natalității probabil va crește în timp, pentru că România devine o țară prosperă și se mai și întorc din românii plecați în afară, dar nu va crește cum, probabil va fi tot în zona lui 2 sau chiar sub 2 la nivel de Europa, deci long term nu e neapărat pozitiv, dar nu este atât de drastic pe cât crezi tu. Și ce este foarte important, n-ai ținut cont de diferența între rural și urban. Foarte multe orașe cresc pentru că atrag populație de la sate. Și da, sunt de acord cu tine că vor fi sate care vor vor dispărea ca, comunitate, ca oameni, da, ca prezență, dar orașele în schimb vor crește și asta se vede în toate orașele mari din România. Odată ce crește și infrastructura în România, probabil că vom vedea și orașe mai mici care încep să devină interesante, acelea care au acces către economia României mai mare, care dezvoltă business-uri care devin mai antreprenoriale, de văzut. Dar nu văd un scenariu în care dintr-o dată piața să cadă pentru că sunt atât de mulți vârstnici și din toate proprietățile rămân goale. De regulă vârstnicii ocupă proprietăți vechi, care nu sunt neapărat dezirabile și mai degrabă un scenariu putea să fie acela în care proprietățile vechi devin disponibile la prețuri mai bune și în momentul respectiv devine interesant să cumperi un imobil cu proprietăți vechi care nu mai sunt la fel de valoroase și să-l demolezi, să le construiești de la zero și să înfrumusețezi astfel orașul. S-a întâmplat și în alte zone, nu numai în România. Andrei Chilim. Cred că a început etapa de explozie. Corecția a fost de 2020-2023. Andrei, nu te contrazic. E posibil să fie adevărat sau posibil încă să fim în perioada de la mijlocul ciclului în care încă prețurile sunt ținute în frâu de diverse lucruri, cum ar fi, de exemplu, creditele care au fost mai scumpe în ultima perioadă. Danelio, eu văd altfel. Până în 2015 am avut revenire și din 2015 până în 2019 am avut plafonare sau creștere timidă și în 2020 suntem în explozie, ceea ce se ține minim încă 4-5 ani. E greu să cred pentru că în 2014 am avut cel mai mic preț din ultimii 10 ani. Prin urmare, e greu de crezut că am avut revenire până în 2015 pentru că am avut doar un an de revenire. Prin urmare, nu sunt de acord cu tine. Papai! Ce fain să te văd aici, Papai. Ce randament? 2-3% și inflația și cheltuielile cu apartamentul. Nu înțeleg. Ce randament? 2-3% și inflația și cheltuielile cu apartamentul. Probabil că ești nemulțumit, că îți pare puțin. Da, dacă privești doar randamentul din închiriere. Dar tu trebuie să te uiți la imobiliare, la randamentul din aprecierea valorii proprietății. Adică cât va crește în timp. Și atunci devine interesant. Pentru că da, dacă compar doar randamentul din închiriere, care este cam 4-5% netul, nu e 2-3%, exagerezi, brut, am zis mai devreme, am zis într-un video anterior, pe București 7%, pe Cluj 4% și alte orașe sunt undeva între aceste cifre, 5-6%. Prin urmare, netul este cam 4-5%, da? Poate chiar 6% dacă faci lucrurile bine. Dar ce mai interesant este cât se poate aprecia proprietatea ta dacă o alegi corect. Cornel Popescu. În actualul context geopolitic, eu cred că Moldova, partea românească a Moldovei, mai are de așteptat pentru că nu va veni nimeni să investească. Cornel, te înșeli. Atât de amarnic, îmi pare rău pentru tine. Moldova crește fabulos și crește așa pe sub radare. Adică o să găsești o Moldovă extraordinar de interesantă în următorii ani și te sfătuiesc să fii atent la Moldova, special orașele mari, cum este de exemplu Iașiul. Eu, Marian. Te rog să reții că am dat unsubscribe canalului tău. Domnul invitat este un personaj toxic pe care tu îl promovezi. Nu cred că realizezi cât de mult ai compromis cu acest episod de pincureală. Ok. Ai dat cu noroi pe toți invitații buni și pertinenți pe care i-ai avut. Îmi doresc să păstrezi videoul pe canal să rămână dovadă peste timp.
Marian, am avut intenția să-l șterg după ce am primit atât de mult hate din partea oamenilor care mă urmăresc. Nu l-am șters în final pentru că îți voi explica un lucru. Da? În primul rând, nu promovez pe nimeni. Da? Nu am niciun partid politic și nu o să am niciodată. Și dacă te uiți pe canalul nostru, au mai fost niște invitații din sfera administrației publice, cum a fost, de exemplu, domnul Gheorghe Damian, primarul din Ciugut. Ciugut, care este o comună de lângă Alba Iulia, care are o rată foarte mare de atragere de fonduri europene și comuna respectivă arată bine, arată vestic, arată european. Da? Pe domnul Negoiță l-am invitat la propunerea fratelui său, Ionuț Negoiță, pe care îl cunosc personal, care este unul dintre cei mai dezvoltatori din România și îi cunosc de mai mulți ani, da? În special pe Ionuț. Pe Robert Negoiță, inițial am avut rețineri, dar mi-am dat seama că totuși sectorul 3, de toate sectoarele din București, arată cel mai bine. Și poți să-mi spui oricâte vrei tu, da? Că e un personaj toxic, că este un personaj care vorbește ciudat. Poate că vorbește ciudat. Dar pe mine nu mă interesează lucrurile astea. Pe mine mă interesează că sectorul ăsta e administrat bine. Că e el personajul principal la această administrație, că este echipa lui, că e un noroc că l-a moștenit de la Liviu Negoiță, primarul anterior, care a făcut lucrurile la fel de bine sau poate mai bine, nu știu cât de bine. Nici nu mai contează. Oamenilor le pare să lucrează în sectorul 3? Da, cu toată inima. E cel mai verde, cel mai curat, cel mai așezat și cel mai mare ca număr de locuitori. Deci e odată în plus mai dificil să gestionezi 600 plus de mii de oameni. Este la nivelul a două Constanțe? Ok, ca să dai seama de învergură. Doar un sector. Da. Prin urmare, îmi pare rău pentru tine că dai unsubscribe, îmi pare rău că te-am dezamăgit, cum zici tu, dar cred că privești lucrurile greșit și ar trebui să te uiți de fapt la valoarea intrinsecă a întregului canal. Ceea ce noi facem aici este să aducem oameni care au produs rezultate, indiferent cum știu ei să vorbească, cât carte au învățat, la câte Harvard-uri s-au dus, nu mă interesează asta. Pe mine mă interesează faptele, rezultatele. Și rezultatele vorbesc aici. Se vede cu ochiul liber. Dacă locuiești în București, du-te în sectorul 3, unde vrei tu să vezi că arată bine. Și nu îi fac nicio reclamă lui Negoiță, ci fac o reclamă, între ghilimele, echipei care manageriază acest sector, care este una de calitate, care iată că a făcut lucrurile cum trebuie și se poate și în România. Că personajul nu vă place, nici mie personal nu-mi place în mod deosebit, dar l-am avut totuși invitat din respect pentru munca dânsului și pentru munca pe care a arătat-o prin rezultate. Și ca să continu în această notă, uite, îmi scrie probabil Daniel sau Dorin Grigoroiu, fii fair play, cheamă-l și pe Nicu Șordan. De acord, chem pe toți oamenii care fac lucruri și din perspectiva mea, deși mulți oameni din imobiliar o să mă urască pentru asta, personal văd lucruri făcute și de Nicu Șordan, chiar dacă are un temperament foarte negativ la adresa dezvoltatorului imobiliar și dezvoltării imobiliare. Sentimentul meu este că nu știe să comunice, are multe lucruri bune făcute la nivel de, parcări, străzi refăcute, începe să se vadă rezultate și pe partea cu termoficarea. Deci nu blamez nicio formă pe Nicușor în dauna unui primar sau mai cuiva. Chiar din toată inima mi-aș dori să vadă acest material și să vină pe invitatul nostru cu toată dragostea, îl primim și să ne spună perspectiva lui de ce insistă așa de mult pe a nu permite dezvoltărilor imobiliare noi să se manifeste și din contră pune foarte multe bețe în roate. Vreau să văd cum ar trebui România și Bucureștiul să arate diferit, astfel încât dumnealui să fie mulțumit și să simtă că Bucureștiul are de câștigat la nivel de confort și o viață mai frumoasă, mai sănătoasă și mai sigură. Deci, în toată inima, din nou, repet, domnul Nicu Șordan, vă aștept aici. Cam atât a fost pentru azi, m-am aprins pe final, sper că mi-am făcut înțeles. Veți vedea în continuare oameni de calitate în acest canal. Nu voi șterge podcastul cu Robert Negoiță, din contră, voi aduce oameni care uneori vor fi controversați. Asta este, nu cu scopul de a le face reclamă, ci cu scopul de a vedea, dar tu cum ai făcut lucrul ăsta? Cum ai reușit? Explică-ne și nouă. Da? Poate să vadă și alții. Evident că nu să mă aplec către zona de administrație publică foarte mult, că nu-mi place în mod deosebit, dar o să mai fie punctual și astfel de oameni, mai ales că este an cu alegeri și eu vreau să ajut pe oameni să decidă, mai în cunoștință de cauză, nu neapărat bine sau rău, că nu există neapărat bine sau rău, există percepția fiecăruia. Până data viitoare și până la următorul invitat de podcast, toate bune, ne vedem joia următoare cu un nou material de calitate.
Nu uitați, dați subscribe, dați share, dați like, ajutați-ne să creștem, pentru că felul ăsta putem să devenim și noi mai buni pentru voi. Toate bune!